Aici avem două camere de comandat. Am intrat în apartament. Aici, imediat după ușă, avem loc de cuier. Foarte bine structurat. Avem bucătăria în față, cu ieșire în balcon. Asta este balconul. El are orientare sud-vest aici. Cum se fac parcările. Foarte luminos din cauza poziției către soare. Aici este livingul, pătrat, cu geam panoramic. Fața lui este pe sud, practic, aici. Asta este priveliștea. Pe mijloc avem baia cu geam. Este singurul model din bloc cu geam la baie. Aici e restul holului, tot cu un loc de dulap adânc de vreo 60 de centimetri adâncime. Și aici este dormitorul de 12,5 metri. Cam așa este apartamentul.